Istoria omului până la Hristos este relativ simplă. După căderea din rai și amestecarea limbilor, oamenii se împart în neamuri și se risipesc în tot pământul. După 20 de generații, Dumnezeu alege pe Avraam, cel credincios, pentru a-și pregăti din el un neam în care fiul să se poată întrupa. Acesta este poporul evreu. Acestuia îi făgăduiește și o țară binecuvântată, pământul dintre Marea Mediterană și râul Iordan. Patriarhul Avraam și urmașii lui, Isaac și Iacov, numiți și Israel, au locuit aici. Iosif, cel mai iubit dintre cei 12 fii ai lui Iacov, de unde s-au format cele 12 seminții ale poporului, este vândut de frații săi în Egipt, dar ajunge providențial guvernatorul Egiptului. Iacov și tot poporul evreu, adică 75 de suflete, conform Ieșire 1, se mută atunci în Egipt. Urmașii lor se înmulțesc foarte, peste 1.000.000, conform Numeri 1, și ajung robi egiptenilor. După 430 de ani, Dumnezeu alege pe Moise pentru a scoate poporul din robie și a-l readuce în țara făgăduită. Ieșirea din Egipt a generat sărbătoarea Paștilor. Recucerirea țării și împărțirea pământului între cele 12 seminții se realizează sub urmașii lui Moise, în frunte cu Iisus sau Iosua Navi, în epoca numită a judecătorilor. Urmează epoca regilor, de consolidare a stăpânirii. Regele David este cel ce finalizează unificarea regatului și stabilește capitala la Ierusalim. Aici, fiul său, regele Solomon, zidește mărețul templu. Însă la moartea acestuia, regatul se împarte în două, Iudeea în jurul Ierusalimului cu 2 seminții și templul și Israel în nord cu 10 seminții. Conflictul va dura până când evreii vor fi cuceriți și deportați pe rând, Israel de către asirieni în anul 722 înainte de Hristos, iar Iudeea de către babilonieni în anul 586. Exilul babilonian a consfințit numele de iudei și a generat diaspora evreiască, adică iudaică. Întorși din exil în urma edictului din anul 538, sub conducerea lui Esdra și a lui Neemia, iudeii din Iudeea reconstruiesc templul și Ierusalimul și restaurează legea și cultul. Ei refuză ajutorul evreilor din nord, regiune numită Samaria, pe care îi consideră corciți cu păgâni în urma deportărilor asiriene. Conflictul dintre iudei și samarineni va dura peste veacuri, cum citim la Ioan, capitolul 4. În anul 333, Alexandru cel Mare cucerește aceste teritorii, iar în 332 Ierusalimul. Sub stăpânirea grecească, iudeii se bucură de o relativă autonomie și își pot continua religia și cultul. În anul 64, teritoriile sunt cucerite de romani, care instalează în Iudeea regi. În anul 37 este numit Irod, primul rege neevreu, în vremea căruia se naște Hristos, conform profeției din Facere, capitolul 49. Mai notăm că după dezbinarea regatului se înmulțesc prorocii prin care Dumnezeu vorbește poporului, atât în Iudeea, Isaia, Ieremia, cât și în Israel, Ilie, Elisei, dar și în exil, Ezechiel, Daniel. Același moment al dezbinării regatului la moartea lui Solomon, confirmat în istorie la anul 930 înainte de Hristos, ne dă principalele repere cronologice astfel. Solomon a domnit între 970 și 930, adică 40 de ani, conform 3 Regi 11:42. David între 1010 și 970. În anul 966, care este 480 de la ieșirea din Egipt, conform 3 Regi 6:1, s-a început zidirea templului.
Deci ieșirea din Egipt a fost la anul 1446, iar mutarea în Egipt la 1876, an în care Iacov avea vârsta de 130 de ani conform Facere, capitolul 47, ceea ce înseamnă că s-a născut în anul 2006. De aici rezultă că Isaac s-a născut la 2066, iar Avram la 2166, el fiind ales de Dumnezeu la vârsta de 75 de ani, deci în anul 2091. Cam acestea ar fi așadar principalele date din istoria biblică dinainte de Hristos. Le găsiți pentru mai ușoară memorare și în fișierul PDF indicat sub acest video. Creștinii au introdus aceste denumiri pentru a face distincție între scrierile vechi de dinainte de Hristos, care constituiau Biblia la evrei, și scrierile noi ale apostolilor lui Hristos. Vechi înainte de Hristos, nou după Hristos. Cuvântul testament ne-a parvenit în română, ca și în majoritatea limbilor de circulație, din traducerea latină testamentum a originalului grecesc diathiki sau ebraic berit, care înseamnă legământ. De la prima sa apariție în Biblie, citat cu tine voi face legământul meu, Facere 6:18, cuvântul desemnează clar sensul de legământ, adică promisiune solemnă, alianță, învoială, angajament. Aflăm că Dumnezeu a făcut mai multe legăminte, cu Noe, pământul și toate vietățile, la Facere 9, cu Avraam ca părinte al poporului ales, la Facere 17, cu Moise când i-a dat legea, Deuteronom 5:2, lege scrisă pe tablele legământului, Deuteronom 9:9, iar apoi și în cartea legământului, în greacă Viblion Diathikis, Ieșire 24:7, table așezate în chivotul legământului, Iosua 3:3, apoi cu David pentru domnie, în 2 Cronici 13:5 și 21:7, și așa mai departe. Aflăm de asemenea că poporul a călcat adeseori legământul, Psalmul 77, și că Dumnezeu a promis, citat, voi încheia legământ nou, în greacă diathiki keni, voi pune legea mea în lăuntrul lor și voi scrie pe inimile lor. Ieremia 38, 31-33. Fideli acestei profeții, creștinii au numit învățătura și biserica lui Hristos în general și scrierile apostolilor ce o redau, în special, noul legământ, Keni Diathiki. Iar tot ce a fost ori s-a scris până la Hristos s-a considerat și s-a numit firește vechiul legământ, în greacă Palea Diathiki, termen folosit deja de Pavel în 2 Corinteni 3:14. Tot Pavel, în pasajul de la Evrei 9, 15-17, afirmă clar că Iisus este mijlocitorul legământului nou, Diathiki Keni, iar pe cel vechi îl numește și întâiul, Proti Diathiki, termen folosit astăzi în mediile creștine iudaizante, întâiul testament. În argumentația sa, Pavel se folosește de un alt sens al cuvântului grecesc diathiki, acela de testament. Orice testament se îndeplinește după moartea cuiva. Întâiul testament, spune el, s-a împlinit prin moartea lui Iisus. De aici s-a ales în latină termenul testamentum în detrimentul lui foedus, care este rădăcina termenilor contemporani de federal, federație, și înrudit cu fides, credință, folosit la Noe, Avraam, Moise, Ieremia, de exemplu, citatul amintit, unde se spune foedus novum, legământ nou, ori în detrimentul lui pactum, folosit la Noe și David. Iar odată cu dezvoltarea teologiei scolastice occidentale s-a impus
ca termen tehnic în studiul biblic și așa a pătruns în limbile moderne, Vechiul și Noul Testament, în latină Vetus et Novum Testamentum. Noi astăzi trebuie să facem distincție între termenul tehnic și sensul lingvistic. Spunem testament când vorbim academic sau științific, dar spunem legământ când vorbim creștinește. În greacă palea diathiki sau cheni diathiki, spunem literal sau creștinește, în latină vetus foedus și novum foedus, în românește vechiul legământ și noul legământ, în franceză ancienne alliance, nouvelle alliance, iar tehnic, academic, spunem Vetus et Novum Testamentum, Vechiul și Noul Testament, Ancien et Nouveau Testament. Evreii vorbeau firește limba ebraică, însă la revenirea din exil au împrumutat limba înrudită și larg răspândită a sirienilor, numită aramaică, de la Aram, regiune din centrul Siriei. Ebraica a devenit treptat o limbă moartă, regăsită doar în cărțile biblice și folosită doar în cult. Iisus însuși a vorbit aramaica. Așadar, cărțile biblice până la exil au fost scrise toate în ebraică, iar după întoarcerea din exil și în aramaică. În diaspora a început să se scrie în greacă. Caracteristica limbilor semitice, inclusiv ebraica și aramaica, este să se scrie de la dreapta la stânga și doar cu consoane, fără vocale. Să ne imaginăm. Citiți. L, N, C, P, T, F, C, T, D, M, N, Z, C, R, L, Ș, P, M, N, T, L. Asta înseamnă, la început a făcut Dumnezeu cerul și pământul. Înțelegem de ce evreii, după ce nu au mai vorbit ebraica, au imaginat un sistem adițional denotat vocalele, format din puncte și liniuțe, numit masoretic, de la masora, transmitere. Acesta a fost perfecționat treptat și definitivat în secolul X după Hristos. Așa arată prima pagină din Biblia masoretică. În secolul al III-lea înainte de Hristos, diaspora din Egipt a realizat la Alexandria prima și cea mai cunoscută traducere în limba greacă a tuturor cărților biblice, numită Septuaginta, care înseamnă 70 în latină, de la legenda celor 72 de traducători. Septuaginta, care cuprindea atât cărțile scrise în ebraică și aramaică, cât și cele scrise în greacă în diaspora, a oferit lumii întregi, prin limba de circulație și de cultură a vremii, greaca, accesul la Biblie. În paralel, evreii au adunat cărțile scrise în ebraică și aramaică, singurele folosite în continuare în cult, dar și utile evreilor rămași în patrie care nu cunoșteau greaca, în ceea ce s-a numit Biblia ebraica. Ambele versiuni ale Bibliei evreilor erau legitime. Biblia ebraica în patrie și în cult și Septuaginta în diaspora. Însă în biserică, din motive lesne de înțeles, apostolii au preferat, au folosit și ne-au transmis Septuaginta. De aceea, evreii necreștini au inițiat o campanie împotriva Septuagintei. În secolul I au modificat structura, adică ordinea cărților în versiunea ebraică, iar în secolul al II-lea au realizat alte traduceri în greacă. Între versiunea ebraică și Septuaginta există diferențe de structură și de interpretare. De pildă, Septuaginta se termină cu prorocul Daniel, carte din care apostolul Ioan s-a inspirat în Apocalipsă. Când Ioan își începe scrierile cu aceleași cuvinte cu care începe vechiul legământ, adică la început, și le termină în termenii ultimei cărți, adică Daniel, este evidentă intenția lui de a scrie noul legământ pe exact structura Septuagintei, astfel. Există și diferențe în structura internă a unor cărți, de pildă psalmii sunt decalați.
Citatul din Ieremia însuși despre legământul nou este în capitolul 38 în Septuaginta, dar în versiunea ebraică în capitolul 31. Există și diferențe de interpretare, între care cea mai cunoscută, cuvântul ebraic alma, de la Isaia 7:14, înseamnă fată tânără, nu neapărat fecioară, dar Septuaginta l-a tradus profetic prin fecioară, în greacă parthenos. Iată, fecioara va lua în pântece. Deci, nu apostolii au făcut aceste alegeri de structură și interpretare, ci evreii înșiși cu 3 secole înainte, când au tradus Septuaginta. Apostolii doar au preluat cu bucurie această traducere providențială și legitimă. În ceea ce privește noul legământ, el a fost scris și răspândit de către apostoli în limba greacă. Biblia creștină, transmisă de apostoli bisericii, este așadar în limba greacă și cuprinde vechiul legământ în versiunea Septuaginta și noul legământ scris de ei înșiși. Noi creștinii nu folosim Biblia ebraică. Doar în 2 cazuri recurgem la textul ebraic. Dacă suntem creștini evrei, ori dacă studiem Septuaginta și avem neclarități, căci, ca orice traducere, nici aceasta nu este desigur perfectă. Din nefericire, la sfârșitul secolului IV, când în apus se dorea unificarea traducerilor latine ale Septuagintei existente, eruditul Ieronim a abandonat tradiția apostolică și a tradus totul după versiunea ebraică, creând confuzie. Traducerea lui, numită Vulgata, a fost treptat acceptată de Roma și preluată fără discernământ de toate confesiunile pro- și neoprotestante desprinse de ea. Singură această eroare, dacă ar fi numai ea, plasează întregul apus în afara bisericii apostolice. Din nefericire, sub influența apuseană, inclusiv Biblia sinodală românească s-a îndepărtat de tradiția apostolică, preluând structura ebraică și texte haotice din aceasta. Grija primordială a ierarhiei ar trebui să fie astăzi restabilirea Bibliei apostolice în limba română. De notat că în zilele noastre există deja un proiect de traducere a Septuagintei, început în anul 2004 și aproape finalizat la editura Polirom, însă din partea unui comitet intelectual, laic, de care Patriarhia nu a știut să profite. Cuvântul grec canon înseamnă dreptar. În cult îl regăsim de pildă în troparul episcopilor, dreptar de credință, iar nu îndreptător credinței, cum s-a tradus greșit, căci nu înseamnă același lucru. Noțiunea de canon apare la Alexandria, în Egipt, la începutul secolului III înainte de Hristos, când s-a selecționat o listă de circa 80 de autori greci, remarcabili pentru puritatea limbii și buni de studiat. Canonul din Alexandria este dreptarul literaturii grecești. Inspirați de acesta, evreii din Alexandria au alcătuit canonul cărților, în greacă Vivlia, Biblia, egal cărți, sfinte, inspirate de Dumnezeu, și l-au tradus în greacă, Septuaginta, pentru a-l face cunoscut lumii întregi. Canonul Septuagintei este prima structurare a Bibliei. Până la dezbinarea regatului pentru evrei, Biblia a însemnat doar legea cuprinsă în primele 5 cărți. Ulterior s-au tot adăugat cărți istorice, profetice sau poetice. De aici importanța canonului Septuagintei. Canonul se referă atât la numărul cărților, care sunt cărțile sfinte și inspirate, cât și la ordinea lor. Structura lor exprimă armonios istoria și teologia biblică. Canonul vechiului legământ este conceput în cheia cifrei 5,
5 grupe a câte 5 cărți sau autori în exact această ordine. Grupa 1, legea, în ebraică Tora, facerea, ieșirea, Leviticul, Numerii și Deuteronomul. Grupa a doua, țara sfântă, Iisus sau Iosua Navi, judecători plus Rut la un loc, 1 și 2 regi, numite și Samuel, 3 și 4 regi, numite și 1-2 regi, 1 și 2 cronici, numite și Paralipomena. Grupa a treia, exilul, 1-2 Esdra, Estera, Iudita, Tobit și 1-4 Macabei. Grupa a patra, înțelepții sau filozofii, David cu psalmii, Solomon cu pildele, Ecleziastul și cântarea cântărilor, Iov, unul anonim cu înțelepciunea zisă a lui Solomon și Sirach. Și grupa a cincea, prorocii, cei 12 mici de la Osea la Maleahi care alcătuiesc o singură carte, Isaia, Ieremia, cu anexele Baruch și plângerile, Ezechiel și Daniel cu anexele Suzana și Bel. Când aflăm că Matei și-a scris Evanghelia în 5 părți, marcate de cele 5 cuvântări clasice ale Domnului, vezi Matei capitolele 5, 10, 13, 18 și 24, înțelegem și mai bine moștenirea apostolică a Septuagintei. Biblia hebraică, în contextul campaniei amintite împotriva Septuagintei, a conceput un alt canon format în cheia cifrei 22, care este numărul literelor din alfabetul ebraic, anume 5 cărți, legea, în ebraică Tora, 8 cărți de proroci, în ebraică Neviim, și 9 cărți de alte scrieri, în ebraică Ketuvim. Canonul începe cu facerea și se termină cu cronicile, iar de la inițialele celor 3 părți a primit numele de Tanakh. Din canonul ebraic lipsesc așadar cărțile scrise în greacă, Iudita, Tobit, Macabei, înțelepciunea zise lui Solomon, Sirach și anexele la proroci. Acestea au constituit mereu o problemă și pentru apusul creștin după ce a abandonat tradiția apostolică. Romano-catolicii le numesc deuterocanonice, adică din al doilea canon, ca și când ar exista 2 canoane, și le așează separat după cele, în ghilimele, canonice. O ordine copiată prostește și de Biblia românească. Iar protestanții le numesc apocrife și le desconsideră. Biblia creștină s-a alcătuit în cadrul cultului liturgic prin învățătura apostolilor. Vezi și lecția liturgică altfel, paginile 8-9. Apostolii sunt cei ce, în cadrul adunărilor liturgice, au tâlcuit scrierile vechi, au adus scrieri noi, compuse de ei înșiși, și au trasat urmașilor lor direcți și legitimi structura Bibliei creștine. De aceea Biblia creștină are valoare numai în măsura în care este în armonie cu cultul din care a izvorât, cult transmis și elaborat până astăzi în biserica cea una și apostolică, cum mărturisim în crez. Orice deformare, ca în romano-catolicism, ori reformare, ca în protestantism și neoprotestantism, a cultului apostolic, se traduce automat și printr-o sau reformare evidentă a Bibliei. Așa se face că pentru unii străini de Biserica Apostolică, Biblia a ajuns chiar o carte mai importantă decât Hristos însuși și decât învățătura lui predată prin apostoli, un fel de Tora iudaică sau Coran islamic, de la care de altfel s-au inspirat. Dacă vă întâlniți cu vreunul dintre aceștia, care tâlcuiesc Biblia, dar refuză cultul Bisericii Apostolice, feriți-vă, căci vă consumați energia în deșert cu fanatici care idolatrizează Biblia și îi se închină ei, iar nu lui Hristos.
Pentru noi, cei credincioși lui Hristos, Biblia, în grecește biblion sau vivlion, se spune carte la singular, și Biblia sau Vivlia, cărți, este suma scrierilor sfinte, vechi sau noi, trecute prin filtrul apostolilor și predate nouă în cadrul cultului bisericii. Biblia nu conține toată învățătura lui Hristos, ci doar o parte cea transmisă în scris. Fără cealaltă parte, cea transmisă oral, vezi 2 Tesaloniceni 2:13, în cultul liturgic, Biblia nu poate fi înțeleasă. Cuvântul transmitere se spune în greacă paradosis, în latină traditio, iar în slavonă predanie. Tradiția apostolilor s-a fixat deci atât în cultul bisericii oral, cât și în Biblia creștină scris. Una fără alta nu se poate. Biblia este cartea de căpătâi în cultul nostru. Toate slujbele noastre se bazează pe Sfintele Scripturi, iar calendarul sau anul bisericesc s-a format după Evanghelie, așa cum am arătat în lecția Anul Pascal. În armonie cu Biblia, cultul nostru începe anul bisericesc la Paști cu Evanghelia de la Ioan, la început, și se termină în Sâmbăta Mare cu citirea Apocalipsei, dacă este să ne ținem de rânduiala indicată în tipicul mare, capitolul 2, despre privegheri, sau la capitolul Duminica Tuturor Sfinților. Ultima lectură extrasă din Vechiul Legământ în anul bisericesc ce se încheie, adică la vecernia din Sâmbăta Mare, este în aceeași armonie și, cum deja probabil ați înțeles, din Daniel, anume cântarea celor 3 tineri, fastuos interpretată, text care în Septuaginta se află în cartea prorocului Daniel, capitolul 3. În plus, atunci când biserica a fixat la începutul noului legământ Evanghelia de la Matei și s-a definitivat astfel schema Bibliei creștine încât Daniel, finalul vechiului legământ, stă lângă Matei, începutul noului legământ, în aceeași armonie cu Biblia, cultul nostru a fixat tandemul Daniel-Matei în calendar în zilele de 17-18 decembrie, adică începutul de la Matei, genealogia, întotdeauna în duminica dinaintea Crăciunului, care este flexibilă între 18 și 24 decembrie, iar Daniel s-a fixat în ultima zi posibil premergătoare, 17 decembrie. Dar dacă iei cartea Daniel și o arunci printre celelalte cărți din Biblie, cum au făcut evreii necreștini, copiați prostește de Ieronim și de întregul apus romano-catolic și protestant, dar, din păcate, și de traducerile în ghilimele ortodoxe de astăzi, cum să mai înțelegi planul apostolic al Bibliei, ori cultul bisericii? Exemplele pot continua, dar ne oprim aici. Să reținem așadar cât este de bine să ne aflăm în Biserica Apostolică în care ni s-a transmis armonios cultul și Biblia și să dăm slavă lui Dumnezeu pentru toate.